nou videoclip. Astăzi să jucăm MG Hamburg. Vreau să vă spun că am vândut niște cookie-uri care știți ce înseamnă română, dacă le vizi la români, logic. Și niște energizante care știți și ala ce înseamnă. Bineînțeles, dați like și un subscribe. Nu am dat aminte că am trecut limita viteză. What? Adică cine să fie pe serverul ăsta? Este un server de români, se numește România SP sau România sau SP România, nu mai țin minte. Dar un pic să ne uităm la servere. Servers. E pe aici un server. E pe aici niște servere în bine. Și ca să vedeți ce zic eu un server, uitați, nu-i nimeni aici decât Ibre 10 ăsta, care normal pot să fac cu el. Nu cred că mai rege. Nu știu ce are. Și acum mergem și noi să ne reparăm mașina, că e vară de la poliție. Na, da, cu chiurile alea că le-am furat. Voi să nu faceți asta în viața reală, dar asta este un joc. Deci, na. Apropo, nu trebuie să dați un like și un subscribe, dar în fine. Acum asta e pentru prima dată pentru canal. Deci, na, mergem să merem. Cred că îmi schimb și culoarea de la Audi. Că nu-mi place move-ul ăsta, deci clibis-o direct. Să mor eu. În fine. Hai. Mamă, cât? Bă, un ca să repar mașina, dă-te, bă, de aici. Și culoarea e ieftină. Și dacă nu-i... Ia. Vedem un negru ăsta. Ohoho! A, un ca fix. Uite un ca stând așa. Să nu fac roșie. Că sunt aur de la de sânge. Normal logul. Bă, stai. Nu așa. Dar nu a costă pe custom. Ok, dar atunci am făcut asta normal. Ok. Dar nu, că stai că mai facem modificări. Să punem normal. Sunt falit de bani. Trebuie să mai vând chestii de alea. Am falit de la bani. Stai așa, facem un 0-100. Deci hai să mergem și noi pe autostradă ca oamenii, să nu mai luăm amenzi. Mă zici din încet. Bă, dați ce bolid, așa cu roșu. Știți ce, da? Ce happy prin 100. Asta 50, mamă, asta numărăm. 1, 2, 3, 4, 5 secunde. 4 și cam spre 5 secunde, așa a prins. Mamă, lasă. Ai, bă, am trecut pe roșu pentru aia. Mama a rămas fix cu un ca, fraților, m-a rămas. Sunt sărac full acum. Sper că nu m-am întrebat nimeni de ce sunt sărac, greu că uite câți bani mai am în cavere. Nici pentru un motor, al doilea motor. Mie îmi trebuie vreo 20k pentru al doilea motor la mașina asta. Da. Nu, dar fuge rău acum. Hai să dăm și testul pe autostradă.
Bă, după ce că e frumoasă fără. Pot să zic, frumoasă e mașina pe roșii, auto. Arată un pic de afată mașina asta. Dar ce vrei să-i ceri? Prezentare. Băiatul cu buta? Mai cumpăr, domnule, la tine normală. Mamă. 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 Să 40. Mamă. Bă. Bă. Mamă. Bă, cât fuge. Mă. Și ai văzut cum mergea? Cred că asta prin despre 200. Ai, bă, pe bă. Mamă, 100 de euro dacă trec pe roșu. În român ar fi vreo foarte mulți. Foarte mulți, sincer. Ai, bă, că mi-au de aici bută. Scăpăm și noi, fraților, de o grijă. Macetă, baseball, metal. Mamă, doica. Sper că nimeni n-ar jefui la banca asta. Că dacă nu, plâng aici, mor. Yes! Cred că am pensat că pe serverul ăsta e... Deci efectiv e ilegal să jefuiești, dar... Eu sunt Sigma. Sper că nimeni nu-i polițist pe server, că să zic că în jur. Oricum acoperim acolo. Na. Logic. Acest serverul ăsta e de români. Deci asta va fi complicat. Dacă nu e nimeni pe server, deci n-are cine să vină. Că nu e nimeni angajat. Fugim acum. Cum mi-am luat și butată. Ai, beta de baseball, stai că n-am bani. Ok, ca să vă dați seama, noi trebuie să ne ducem la niște aparate. Deci, un aparat ăsta. Asta. Eu luăm și pe interes, că sunt Sigma. Nu este niciun interes pe aici. Și fix pe partea. Facem schemul să din percini. Că aici ar zice ei. Oh, păi da, normal că e mamă, că e fraților. Mamă, cred că e server, dar n-ai voie să jefuiești. Ce nu zice? Ba bine că nu-i poliție, că dacă va veni să ori mi-ar da bani, ori mi-ar da kick. Merge să le vindem, Bă, băi, merge să merg cu trenul. Stai! Stai, bă! Nu te cred. Bă, merge să merg cu trenul, de când asta nu știam. Și acum a plecat. Doamne. Acolo-i, dar e pe aici, asta e. Mă, fii atent, mai am o idee. Schema balcanică. Cât arată asmanul. Bă, cine o vede, bă? O vede cineva? Adică o rușă, ce mergi? Haha, prăvătării. Știu că era pe aici. Dumnezei, mă.
Dar nu știu cum văd, nu știu cum văd. A trecut. Aoleu. Oricum, fraților, că acesta a fost videoclipul și de MG Hamburg. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Am pupat. Pa, pa. 6, 7.